Bună seara, doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit. Mă bucur să fiu azi în fața dumneavoastră. În această seară am ales să dezbatem un subiect foarte interesant și foarte de actualitate în sistemul educațional românesc, un subiect pe care îl vom discuta cu drag, îl vom dezbate cu drag. Este un subiect pe care etnicii romi și sistemul educațional românesc îl abordează destul de des prin întâlnirile și seminariile care privesc educația minorității rome, profesia de mediator școlar. Azi avem alături de noi doi invitați, doi oameni foarte speciali, domnul Radu Lăcătuș și doamna Gabriela Lucas. Vreau să vă mulțumesc că în această seară ați ales să fiți gazda noastră și să fiți alături de noi. Bună seara, vă mulțumesc și eu și telespectatorilor care ne privesc. Bună seara, la fel și eu vă mulțumesc pentru invitație, atât dumneavoastră cât și telespectatorilor noastre. Dragilor, aș vrea să avem un dialog cât se poate de prietenesc, de simplu și să transmitem celor de acasă care ne privesc ce înseamnă profesia de mediator școlar, cu ce chestii pozitive vă întâlniți, cu ce chestii negative din sistem, din munca în comunitate pe care o faceți, întâlniți în viața de zi cu zi. Radu, te rog să ne spui ce înseamnă terminologia aceasta de mediator școlar, când a fost introdus în România, așa câteva repere istorice, să le transmitem celor de acasă care ne privesc. Deci, mediatorul școlar a apărut după anul 1990 în cadrul legislativ și economic, a ajuns după anul 2000. Mediatorul școlar este cel care mediază și intervine între comunitate și școală, cât și familie, și mediază conflicte și situația apărută. Deci să înțeleg din ce mi-a explicat acum că mediatorul este un soi de punte, un facilitator între școală, comunitate și familie. Gabi, din prisma experienței tale, din perspectiva ta, ce înseamnă pentru tine să fii mediator școlar acum, în 2023? Da, e o meserie foarte interesantă. Dacă ai empatie, te găsești bine. Te găsești bine atât în comunitatea romă, la fel în comunitatea largă a orașului, dar mai cu seamă în școală. Mediatorul este puntea între comunitate, între familii, între școală și între elevi. Să fii mediator astăzi, cred că e partea cea mai bună pentru comunitatea romă, pentru a evolua din punct de vedere educativ. Noi vorbim despre comunități la nivel de orașul Baia Mare, comunități marginalizate, și mediatorul cred că este persoana cheie pentru a face acest pas spre educație pentru copii. Experiența mea, în momentul în care sunt în școală, sunt persoana cunoscută de copii, persoana îndrăgită, persoana care copiii se simt acasă. Se simt în largul lor. Exact. Și atunci, deja acest lucru este un pas uriaș pentru copii să se simtă bine în școală, cum s-ar simți bine acasă. Deci e o persoană specială, dacă își face bine meseria, mediatorul școlar. La fel și în comunitate. Ești persoana care duce școala în comunitate. Și atunci cumva reprezinți o instituție sau ești o instituție în comunitate și oamenii zic, wow, școala este aici, acasă la noi. E un lucru frumos. Da, mă gândesc că unele din atributele pe care le aveți ca și mediator ar fi că sunteți angajați unei instituții publice, reprezentați o instituție a statului, în teritoriului, să dezvoltați și să diseminați celor de acasă, celor din comunitățile noastre, băi mărene, că această profesie vine în ajutorul lor și că ajungând să valorizăm și să respectăm școala ca și instituție, vom putea valoriza și ceea ce înseamnă educația. Radu, spune-mi, te rog, unde îți desfășori activitatea? Activitatea mea mi-o desfășor la școala gimnazială Petre Dufu Baia Mare, de puțin timp, de vreo 3 luni. Înainte am lucrat și la școala gimnazială din Finteușul Mic, comuna Satului. Este o comunitate mai grea, o comunitate mai aparte, deci eu lucrez cu comunitatea din Cuprom, Luminișului și Horia, cât și comunitatea de pe Berzei. Este o comunitate mai grea, dar, așa cum a spus și Gabriela, deci noi suntem un
un pion între ei și suntem, deci noi trebuie să fim omul de legătură. Omul de legătură. Și copiii văd pe noi oamenii cei care îi ajutăm și suntem sprijin pentru ei în comunitate. Ai observat diferențe? Eu, din câte știu și cunoscându-te din activitățile comune pe care le avem, ai fost peste 10 ani mediator și profesor de limba română în mediul rural, la diverse școli. Ai observat vreo diferență între ce înseamnă experiență și comunitate română în mediul rural și experiență și comunitate română în mediul urban? Păi, da, am observat că în mediul rural este mai ușor de a lucra cu oamenii pentru că încă se vede spiritul civic, iar în mediul urban este mai greu, deoarece comunitatea fiind și mai mare, oamenii au alte tradiții, alte obiceiuri și e mai greu de lucrat cu ei. Am înțeles. Gabi, cunoscându-te din activitățile pe care le-am desfășurat împreună, știu că ai activat și activezi încă și în momentul de față în cadrul unei fundații din orașul Baia Mare și ai făcut foarte mult voluntariat. În momentul în care lucrezi ca și mediator, deci în prisma de mediator școlar, spune-mi dacă acei ani de voluntariat și faptul că ai cunoscut comunitatea romă și te-au cunoscut copiii și părinții te-au ajutat în profesia pe care azi o exerciți. Da, practic eu sunt mediator de 7 ani, ca să zic așa, pentru că am făcut același lucru de când am venit în orașul Baia Mare, doar la nivel restrâns de voluntariat, reprezentând o fundație, așa. Normal că m-au ajutat, pentru că intrând în comunitate, nu mă știau nimeni, ușor-ușor am căpătat încrederea oamenilor, a copiilor, a devenit așa o legătură reciprocă și asta automat m-a ajutat să întemeiez sau să închegez o relație foarte bună de prietenie și de încredere, de respect, mai cu seamă. Și cred că persoanele care m-au promovat și au apelat la mine ca să ajung mediator, mi s-a propus, chiar din fundația Young Roma, așa, tocmai pentru că au văzut munca mea în acea comunitate și oamenii cumva au văzut persoana care poate să facă această activitate de mediator. Normal, astăzi sunt mediator școlar, datorită muncii care am făcut-o și îmi vine ușor cumva, pentru că am făcut același lucru, doar acum fac același lucru cu o poartă deschisă spre instituții, în școală, spre inspectorat, devin vocea copiilor, vocea comunității la nivel înalt și cumva ajută mult la educație, nu doar prin fundație, ajutam copiii spre alfabetizare, spre recuperare, ce era în abandon, acum sunt în școală, stau în spatele copiilor să nu intre în abandon. Cumva vocea mea ajunge și munca la un nivel mai înalt. În ce școală îți desfășori activitatea și ce comunitate cu precădere? Da, îmi desfășor activitatea în școala gimnazială Vasile Alexandrii sau școala numărul 5, cum se cunoaște în popor. În cartier. Da, și deservesc comunitatea Craica. Da. Este o legătură foarte frumoasă cu această comunitate, pentru că atâta timp cât faci 7 ani de zile, zilnic, poate și de 2-3 ori pe zi sunt acolo, cunosc toți copiii, de la mic până la cel mai mare. Și toate familiile, toate casele le cunosc și asta îmi facilitează munca mea ca mediator. Și automat copiii, cumva vocea mea devine o voce nu autoritară, dar o voce care trebuie urmată. Da, și o voce care educație. E respectată. Exact, da. Pentru că, asta știu din experiența mea ca și ONG-ist, oamenii care au lucrat și au militat pentru drepturile comunităților defavorizate, ca să le numim așa, au lucrat prin diferite organizații, prin diferite instituții, când au ajuns din nou, având voluntariat în spațiu să lucreze comunitatea romă, a fost mult, mult și mult mai ușor. Radu, spune-mi, te rog, care este relația, legătura dintre mediator, profesor, școală, comunitate, colegii? Tu simți așa în colegi că ai un sprijin, un suport? Sau se întâmplă, eu deseori am văzut din experiența mea, că dacă într-o unitate, într-o instituție, într-un ONG, în orice apare o persoană care facilitează și are un acces mult mai ușor la anumite persoane sau anumite chestii, de obicei lăsat să facă. Cum te simți în școală?
Mă simt foarte bine, totdeauna colaborez și comunic atât cu directorul școlii, cât și cu asistenții sociali din primăria Baia Mare. Totdeauna când întâmpinăm probleme, facem acțiune toți și intervenim în comunitate pentru a rezolva problemele, comunității și atât cât și a copiilor, cât și a abandonului. Deci copiii să vină la școală, asta e lucrul cel mai important. Deci colaborați. Mă bucur faptul că ai transmis chestia asta, că colaborezi, că virgulă, colaborezi și cu asistenții sociali din cadrul primăriei Baia Mare și cu conducerea școlii și așa, pentru că mediatorul în sinea lui ca și profesie, să fii mediator, pornind de la etimologia cuvântului sau ce înseamnă mediator, înseamnă să mediezi. Și atunci trebuie să fii și tu și Gabi și toți colegii care lucrează ca și mediator școlar un soi de om care poate să pună la aceeași masă și conducerea școlii, și profesorii, și părinții. Să lucrăm în echipă, da. Și instituțiile abilitate. Gabi, spune-mi dacă în profesia aceasta de mediator ai întâlnit și sau ai avut parte și de experiențe negative sau ce ți-ai dori ca și suport sau ce crezi că ar fi necesar pentru tine ca și om ca să poți să-ți exerciți meseria mult mai bine, deci avea mult mai mare nevoie. Da. Ca experiență negativă n-aș zice, dar te doare când vezi unui copii care nu ai armele necesare, care să-i ajute. Care, da, să te ajută sau să fie ajutat să poți să-i îndrumi spre școală. Vorbim de comunități, de ambele comunități, despre o sărăcie luce. Și atunci poate este dorința de a merge la școală, dar lipsesc alte lucruri. Și atunci nu e de ajuns noi, că suntem acolo, le motivăm, mergem pe teren, vorbim cu părinții, cu profesorii, nu e de ajuns. Lipsesc anumite pârghii care nu țin de noi, țin de alte instituții și aici noi cumva sunt și renumitele blocaje, da, legislative, exact, și instituționale care le întâlnim în, da, orice domeniu. Partea bună este că noi vedem între copiii din comunitatea romă și copiii români sau maghiari, nu este nicio diferență. Potențialul la nivel educațional este același. Sunt copii talentați, sunt copii care chiar au bune semne de a vrea, de a-și dori mai mult, dar uneori nu lipsește altceva. Și atunci nici noi nu știm cum să facem. Deci să ne vorbim între noi mediatori, încercăm soluții sau și cu școala încercăm soluții, dar nu tot timpul. Din păcate, abandonul există. Abandonul există și trebuie să ne-l asumăm ca și, da, societate, exact, și ca și comunitate, pentru că nu putem să ne ascundem, să ne ascundem după deget. Cu asta luptăm, da, să nu avem abandon școlar, să avem rezultate, da, educaționale cât mai bune și un act educațional cât mai calitativ, trebuie să ținem cont și de aspectul ăsta. Radu, spune-mi, te rog, dacă experiențele avute până acum ca și mediator, ca și profesor, ți-au dat putere să mergi mai departe, ce te motivează? Pe mine experiențele mă motivează, deci, să merg înainte, pentru că așa le spun și copiilor, că dacă ai școală, ai parte. Deci totdeauna am lucrat în diferite proiecte europene, am lucrat și ca profesor de limba româniei, cât și mediator, și tot asta spun totdeauna copiilor, foarte importantă este educația. Deci pornești de la exemplul tău. Da. Tu, fiind o persoană educată, mă gândesc și tu și Gabi că e cel mai ok să dați propriul vostru, da, exemplu noi, pentru... Da, noi suntem niște exemple pentru comunitatea și pentru copiii din comunitatea lor. Am înțeles. Ce propunere ai avea, Radu, pentru îmbunătățirea activității? Acum știu că tu pe Baia Mare și în alte școli când ai fost, ai lucrat foarte bine și cu alte instituții. Ce propunere ai avea pentru a îmbunătăți activitatea pe care o veți? Păi să facem, așa cum am spus, mi-aș dori o echipă comună, atât cu cei care lucră în comunități, asistenți sociali, școală, doar împreună putem să facem treabă, deci singur nu se poate. Gabi. Da, pentru copii din comunitatea Craica mi-aș dori să aibă condiții de trai mai bun, locuințe, să nu plece din noroi spre școală, pentru că
nu mai ajung la școală în cazul ăsta. Sau ajung în anumite condiții, da, și sunt tratați, exact, puțin cu... Să aibă, părinții să aibă servici, ca copiii să aibă și tot necesarul, cum au ceilalți copii la școală, să nu se simtă inferiori față de ceilalți. Și atunci, da, putem vorbi de un pas în față. Deci problema de locuire, altfel, o problemă fundamentală. Altfel, nu. Aici se oprește totul. Este o barieră. Și de aici ai simțit dăm înapoi spre munca abandon. Ta de zi cu zi că apare complexul de inferioritate la copiii de etnie, da, romă care vin, da, din comunitățile, da, astea, da, defavorizate. Da. Cu, acum știm că dacă plouă și ninge în Craica, în Pirita, în toate comunitățile astea, e noroi, e, exact, așa cum e, plin de șoareci, de șobolani. Copiii din clasele 1-4 nu simt lucrul acesta, ei sunt prea mici și atunci cumva trec peste partea că merg cu haine mai puțin așa, care nu dau la ochi sau nu au merinde, nu au rechizitele necesare, dar începând de la clasele 5-8 deja copilul se simte cumva inferior față de celălalt. Apare aici, adolescența, exact, crește și bullying-ul, da, în școli, mm-hmm, și e vârsta preponderentă, da, în care se dezvoltă, de la 10-11 ani deja se dezvoltă. Ce părere aveți despre faptul că se încearcă desegregarea școlară? Considerați clasele astea mixte, romi, neromi, sunt cea mai bună soluție? Sunt părere pro și contra, pentru că ar trebui copiii de mici să meargă deja la o grădiniță de la vârsta 2-3 ani, așa. Pe urmă, să aibă condiții de locuit, iarăși mă repet, bune, pentru ca să-și permită tot pachetul necesar pentru a fi la același nivel cu ceilalți copii. Și atunci, da, putem vorbi. Dar eu văd acest lucru la școala Vasile Alexandrei. Copiii din comunitatea romă sunt cumva înapoi, sunt în urmă, pentru că nu a făcut o grădiniță, da, o creșă, și atunci, da, la clasa pregătitoare, clasa întâi, ei au mari deficiențe. Pe când ceilalți copii care vin cu 2-3 ani de grădiniță, cu părinții care s-au ocupat, cu educația lor, o educație care e valorizată, se vede diferența. Și atunci trebuie cumva muncit altfel. Dar nu e de ajuns doar mediatorul, doar școala, doar noi că vorbim. Toate instituțiile la nivel de oraș, comunitatea și instituțiile locale să preia această problemă la nivel serios, așa, cu cărțile pe față, și se pot găsi soluții. Dar trebuie lucrat de la rădăcină, pentru, exact, că noi susținem asta și am susținut tot timpul și celor de acasă care ne privesc. Dacă acești copii, acești oameni pornesc din mizerie, din gunoi și merg într-o instituție, nu ești pe același nivel de educație. Și eu dacă aș trăi în această comunitate sau în celelalte comunități, aș fi la fel ca toți copiii. Da, se dezvoltă și comportamente care sunt puțin mai disfuncționale și atitudini care, să le numim așa, aberante, ca să nu folosim alte terminologii. Asta din cauza faptului că sărăcia e un factor, exact, destul de important. Problema asta de locuire e o problemă care pe noi, locuitorii comunității Băii Mărene, ne deranjează și ne afectează în primul rând vizual, pe urmă și etic și moral, și cu ocazia asta atragem atenția autorităților din nou că e un semnal de alarmă și oamenii vin cu propuneri, așa cum ați venit și voi. Radu, spune-mi, te rog, dacă în cadrul activității ai vrea să demarezi, de exemplu, nu cunosc foarte bine fișa postului care aveți ca și mediator școlar. Spune-mi dacă fișa postului îți permite să demarezi acțiuni și cu diverse persoane, terțe persoane care vor să te ajute să-ți implementezi o activitate sau un proiect cel. Mă gândesc că din partea școlii și a instituției în care o reprezentați, sunteți în subordinea CJRAE. Din câte știu, aveți suport și sprijin. Da, avem suport și sprijin. Deci dacă dorim să facem ceva, totdeauna suntem ajutați. Sunt persoane care vin în ajutorul vostru, fundații, organizații care... Sunt. Cum este și asociația Iangroma, care vin în ajutorul nostru în
diferite acțiuni și activități în teren pentru a dezbate abandonul școlar. Avem și pe cei de la Somaschi, care foarte de multe ori ne-a ajutat în această alimente, haine... Da, și probleme de ordin financiar, mă gândesc. Spune-mi, Radu, așa din perspectiva ta și din experiența care o ai până acum în sistemul educațional, cum vezi tu diminuarea abandonului școlar? Că cred că nu putem spune că vom elimina cu totul abandonul școlar, dar cum ai vedea tu așa o diminuare? Adică eu, cel puțin ca și simplu cetățean, îmi doresc să văd cât mai mulți copii la școală. Mă gândesc că și voi, și tu și Gabi vă doriți același lucru. Cum vezi tu din perspectiva ta că ai putea face așa, prin prisma muncii care o ai tu de zi cu zi, să îmbunătățești aspectul ăsta încât să scadă abandonul școlar? Doar prin ajutorarea acestor copii, de exemplu, se poate, deci sunt centrele care sunt centrele romane, centrele care sunt în beneficiu copiilor și ajută... Centrele primăriei care deservesc comunitățile. Și ca să diminuăm abandonul școlar, eu zic că să avem cât mai multe proiecte pentru copii în școli. Amândoi ați vorbit foarte frumos și foarte mult despre copii. Nu mi-ați spus nimic sau n-ați pomenit despre părinți, Gabi? Părinții copiilor. Părinții din comunitatea română. Da. Eu sunt mediator de 2 ani, 2 ani și ceva, la Școala Vasile Alexandrei. În urma pandemiei, școala s-a deschis acum de recent și pentru părinți au început ședințele cu părinții. Au voie să intre în școală. Exact, da. Dar 2 ani de zile, cumva, relația socială a fost afectată între comunitate, școală, da, cred că pe toate planurile. Părinții, cei care trimit copiii la școală, sunt ok. Eu mereu spun și repet tuturor, unde este un părinte, un bunic în spate, copilul are cale liberă spre educație, se vede diferența. Acolo unde nu este acest părinte care, la rândul său, nu a făcut școală, nu conștientizează valoarea școlii, e foarte greu de muncit. Noi, ca și mediatori, cred că mergem foarte mult pe partea asta de motivare. Cred că nu obosim niciodată să repetăm, să vorbim, să dialogăm cu părinții și copiii la fel. Mai greu acolo unde am zis, nu este un părinte care poate prioritatea sa este aceea de a pune ceva pe masă, acum de a găsi lemne pentru încălzire, sunt alte priorități și atunci cumva educația e undeva lăsată în spate. Dar părinții care își trimit la școală copiii sunt ok. Și cred că prezența noastră în școală a mediatorului e un pas în plus pentru copii să nu intre în abandon. Lucrul ăsta eu îl văd la Școala Vasile Alexandrei. Cumva prezența mea, toți copiii care merg la școală zi de zi sau care nu merg și eu îi verific zilnic de ce nu merg, ce se întâmplă așa, cumva eu sunt în spate și replica unui băiat care vine la programul A Doua Șansă la fundație mi-a zis să nu cumva, zice eu și noapte te visez, așa stai după mine ca să mă aduci la școală. Și e un lucru bun, pentru că ei... Noi suntem cumva, îi tormentăm pe ei și asta e bine, pentru că asta e meseria noastră, până devine o normalitate. Pentru că la vârsta adolescenței, pe urmă, cumva toți copiii și eu am chiulit. Toți am chiulit atunci, de la școală. Și atunci, cumva, noi suntem acolo în spate ca să îi îndrumăm. Și cred că prezența noastră e un pas în plus pentru a diminua abandonul, prezența mediatorului, acolo unde s-a putut și unde nu este, cred că ar trebui pentru comunitățile rome. Radu, tu ce părere? Eu am o părere că părinții s-au schimbat cum a fost în trecut, deci acum sunt mai interesați de copii. Mulți dintre părinți își pun întrebarea dacă eu n-am avut, de ce să nu aibă copilul meu o educație bună și ei se bucură că copiii lor pot învăța gratuit, liber și... Să înțeleg că sunt mai deschiși. Sunt mai deschiși față de cum am fost în trecut. Asta mi-amintesc că fiecare dintre noi am trecut prin școală și eu am fost elevul
școlii numărul 5, cei din cartier așa spun, școala numărul 5 e școala de suflet a, a tinerilor și a copilor din cartier și cu precădere din zona Craica. Mi-aduc aminte când eram și eu elev, așa ca să vorbesc din experiența mea personală și să nu citez alte, alte persoane. Ai amintit, Gabi, foarte frumos de faptul că dacă școala nu reprezintă pentru părinți o prioritate, nu va reprezenta nici pentru copii. Ce se întâmplă? Dacă din cauza acestor criterii social-economice, ca să le numim așa, nu avem lemne, nu avem mâncare, se îngrijește de ziua de grijă a zilei de mâine, nu va considera că școala reprezintă o prioritate pentru copil. Pentru că acel părinte se va gândi cum să îmi procur hrana sau cum să-mi asigur lemnele pentru încălzire pentru ziua de mâine. Pornim și ne întoarcem din nou la acele probleme fundamentale. Nu putem valoriza actul educațional dacă nu avem în spate o fundație destul de solidă, cel puțin să nu se mai gândească la nevoile și necesitățile astea primare. Exact. Amintind puțin de piramida lui Maslow, că dacă nu sunt îndeplinite primele două, trei trepte, nu reușești să ajungi și spre partea superioară a piramidei, unde vorbim despre dezvoltare personală și stimă de sine. Da, tot vorbind de stima de sine, Gabi, cum stau copiii din comunitatea romă cu stima de sine? Cu stima de sine? Copiii care merg la școală și copiii care merg la diferite centre, cred că stau bine, în sensul că au depășit anumite lipsuri. Blocaje emoționale. Blocaje, neîncredere, da. Cred că e foarte important ca acești copii să frecventeze centre, să cunoască cât mai mulți oameni care să le deschidă noi orizonturi. Sau să interacționeze. Exact, da. Și atunci stima de sine crește. Și asta se vede la început copii, la începutul anului școlar. Copiii timizi, nu cunosc pe nimeni. Și pe urmă, la jumătatea anului școlar, deja pași mari au făcut. Și asta e foarte bine, dar e nevoie să se deschidă comunitatea, ambele comunități, să fie o interacțiune. Vorbim de integritate, de incluziune, doar acolo vedem când sunt ambele împreună. Da. Deci trebuie împreună să fim și împreună. Există o unitate, nu mai există una, două, suntem toți o singură comunitate. Da, și eu mă doresc foarte mult și sper să ajung să... trăiești acest vis să ne numim o singură comunitate. Adică comunitatea băimăreană, nu X comunitate romă, X comunitate maghiară sau așa mai departe. Radu, tu ce părere ai despre stima de sine sau despre încrederea în ei a copiilor cu care lucrezi? Așa, cum a spus și colega mea Gabriela, deci cei care vin la școală zi de zi se vede în ei o schimbare și altcumva sunt și ei ca copii. Deci se vede o mare schimbare. Da. Situațiile. Dragilor, mi-a făcut plăcere să discutăm în această seară. Chiar au fost întrebări și tematici, subiecte foarte interesante. Vreau să vă mulțumesc că ați ales să fiți în această seară alături de mine și de noi și cei de acasă care ne privesc. Vă mulțumesc pentru atenție și să ne revedem cu bine. O seară frumoasă. O seară frumoasă. Mulțumim și noi. O seară frumoasă.